Știi povestea unui șarpe care a dat peste un fierăstrău? S-a tăiat puțin, mergând așa prin hambar. Dar orbit de furie, a mușcat fierăstrăul și s-a rănit și mai tare. Apoi a vrut să-l sufoce, a vrut să-l omoare pe fierăstrău și, încercându-l să-l sufoce, s-a încolăcit și în lupta lui oarbă a murit singur. Știi ce l-a ucis pe șarpe, metaforic? Nu fierăstrău, ci reacția lui, orgoliul, răzbunarea, incapacitatea de a lăsa o rană mică să rămână mică. Câți oameni să distrug așa? Nu din ce li se întâmplă, ci din cum aleg să răspundă la ce li se întâmplă. Nu tot ce taie merită răzbunare. Uneori, țineți minte, cel mai puternic act este să mergi mai departe, pentru că nu tot ce te rănește merită să te piardă.